Salutare lume, sunt Ionut și în minutele următoare vă voi arăta cum să folosiți efectul Puppet Warp din Photoshop. Practic, acest efect îndoaie unele lucruri, dar o face într-un mod destul de realistic. Să începem. Ne vom duce la File, Open și vom importa două imagini. Și după cum vedeți avem o imagine cu un cal și o imagine cu un câmp. Vom trage imaginea cu calul nostru în imaginea cu câmp și după cum bine vedeți, calul este deja decupat. Poate vă întrebați de ce nu l-am decupat în timp ce făceam tutorialul, pentru că nu l-am decupat eu, așa l-am găsit pe internet. Aș fi vrut să downloadez o poză în care să fie un cal pe o pajiște și să decupez calul și așa mai departe, însă nu am găsit poza potrivită. Însă, pentru cei care vor să vadă cum să decupeze o persoană și iar apoi să umpli golul care a rămas în acea imagine, vă rog să urmăriți tutorialul meu despre cum să slăbiți cum să faceți o persoană să pară mai slabă. Voi lăsa un link chiar pe aici, pe undeva. Ok, și acum să revenim. Deci, după ce ați decupat obiectul, aveți obiectul pe un alt layer, să spunem că vrem să schimbăm poziția picioarelui acestui cal sau capului sau, eu știu, și a cozii, dar aici nu este coada într-o bună poziție pentru a schimba poziția. Ok, deci selectăm layerul cu obiectul nostru, ne ducem la File, de fapt la Edit și Puppet Warp. După ce veți da Puppet Warp, ori vă va apărea aceste linii, ori nu vă va apărea nimic. Deci, trebuie să bifați aici Show Mesh pentru a vedea aceste linii. Păi, de ce ne apar aceste linii? Aceste linii ne arată cum se modifică structura obiectului, ca să spun așa, și unde punem punctele. Însă eu o debifez deoarece nu este chiar așa de folositoare din părerea mea. Ok. Deci după ce v-ați dus la Edit și Puppet Warp, pur și simplu apăsați click în interiorul obiectului dumneavoastră și vă va apărea un punct portocaliu și cu un punct negru. Acel punct negru vă arată că acel punct este selectat. Ok. Punem câte un punct la fiecare încheietură a calului. Un aici, un aici, un aici. Deci la fiecare încheietură și una în centru. Pe aici, la baza gâtului. Și cam atât. Iar apoi vă duceți la un punct care nu este selectat, la un punct care nu are acel punct negru în interior. Apăsați click și trageți de el. Ok. Și vom vedea că se mișcă și capul, iar acest efect pare destul de realistic. Dacă vrem să-i mișcăm poziția piciorului. Ok. Vedem că obiectul tot apare cum era înainte și se face la loc cum cum i-am schimbat noi proporțiile. Asta e modul lui de a se încărca într-un fel. Ok. Putem trage și de piciorul din spate. Însă nu pare prea realistic așa. Ok. Nu. De acest picior. Ok. Și cam asta face acest efect, este destul de folositor, însă putem mișca doar obiectele care sunt independente, ca să spun așa, de exemplu coada. Este prea aproape de corp, dacă vom pune niște puncte aici ca să tragem, se va disproporționa toată imaginea, după cum bine vedeți. Deci dacă coada era, eu știu, pe aici pe undeva, să nu fie lângă corp, mergea și ea mergea să-i schimbăm poziția. Păi, v-am spus, cam asta este destul de folositor când aveți nevoie, eu știu, să schimbați poziția mâinilor unor persoane și așa mai departe. Însă, deci, dacă vreți să aplicați transformarea, apăsați Enter. Eu vom mai face acest efect încă o dată, Edit Puppet Warp, pentru a vă arăta cum să nu-l folosiți. De exemplu, să spunem că vreți să-i schimbați doar poziția picioarelor și puneți doar două puncte la cele două încheieturi. Dacă trageți de acest picior, de punctul acesta,
vedem că corpul se întoarce cu totul. De ce? Pentru că nu mai există niciun alt punct pe corp care să-i păstreze poziția inițială a obiectului. Deci va trebui să puneți puncte de-a lungul întregului obiect. Și cam asta a fost și pentru săptămâna asta. Nu uitați să vă abonați ca să fiți la curent cu toate tutorialele mele. Dacă v-a plăcut, dați-mi un like sau, dacă nu v-a plăcut, dați-mi un dislike și lăsați motivul în secțiunea de comentarii. Dacă aveți vreo nelămurire sau vreo sugestie de tutorial, nu ezitați să-mi lăsați un coment. La revedere!